Deci dacă ai auzit sunetul de mai devreme din zona roții, în partea din față sau în spate chiar, una din cauze poate să fie de aici, de la apărătoarea discului. Foarte ruginită și îți freacă pe disc. Uite. Deci un sunet subțire, de la plăcuțe nu avea cum să fie, pentru că mai are limitatorul ăsta. Încă mai sunt. Deci nu la frânare nu se aude, doar în mers. Nu la stânga, dreapta se aude în mers. Mers încet de obicei până se încălzește un pic și după nu mai. Asta e o bucată din el. Am reușit să o rup cu mâna când era roata pusă și asta o să-l dau jos cumva și o să-l schimb pe viitor în comanda. Deci dacă e un sunet subțire, cam asta ar fi una din cauze. Pentru că rulmentul cam muruie de obicei, direcția face la stânga-dreapta, îți dai seama, frânare la fel, de la plăcuțe, îți dai seama dacă împrânezi că se schimbă ceva la sunet. Dar aici, asta era problema. Ia uite. Coaptă. De 20 de ani și îi ajunge. Țin să specific că poți să mergi și fără asta până îl schimbi, nu e o urgență, deci ele doar o protecție pentru discuri și frâne să protejeze. La fel ca pe stânga, a început și pe dreapta se audă același sunet și se pare că e aceeași problemă, dacă vedeți. Aici deja mi atinge discul și cred că a și picat o parte din el. Uite-l. Deci au cam aceeași durată de viață. Când le schimbați, se schimbă amândouă. Și vreau să vă mă arăt și de ce evit eu să mă mai duc așa la mecanici. Bucșa de la braț, cred că mi-au strâns-o cu mașina sus. Nu știu dacă se vede foarte bine, dar e învârtită un pic acolo. Pe stânga se vede mai bine, n-am apucat să filmez atunci. Vedem. Da. Ca și simptom se aude la viraj când iau stânga, se aude așa un fel de ronțăi de cauciuc și devine instabilă un pic în curbe sau când depășești. Asta am observat eu, nu știu sigur dacă e de la bucșa aia, dar așa am impresia. Probabil o să schimb brațele cu totul, pentru că le-am mai schimbat odată, dar au obosit în timp. Deci dacă schimbați bucșele sau brațele, cel mai bine este să cobori mașina și după aceea să strângi. Adică așa este normal, nu că cel mai bine, așa trebuie. Cu mașina jos, strânse piulițele, da? Nu cu ea sus, pentru că după aia când o cobori se rup bucșele. De ce zic asta? De ce cred eu că le-au strâns așa? Pentru că după 2 zile de când am plecat cu mașina de acolo, am început să aud zgomotul acela de cauciuc rupt. Și m-am dus înapoi și au zis că, nu știu, motive și a trebuit să plătesc din nou.
Și mi-am schimbat-o pe stânga, sau pe dreapta, nu mai știu sigur. Și a început să se audă iar. Deci aveți grijă unde mergeți să vă facă lucru de calitate.